Un nou accident rutier s-a produs pe drumul național 73 în cursul zilei de duminică. Potrivit oamenilor legii, un bărbat în vârstă de 64 de ani din Pitești, care conducea un autoturism pe drumul național 73 din direcția Câmpul Lung către Pitești, s-ar fi angajat într-o depășire regulamentară și ar fi intrat în coliziune cu un autoturism condus în același sens de mers de un bărbat de 42 de ani din Aninoasa, care ar fi efectuat viraj la stânga fără să se asigure. În urma impactului, cele două autoturisme au fost serios avariate. La fața locului au ajuns un echipaj al Serviciului Județean de Ambulanță, un echipaj SMURT, dar și un echipaj de la Detașamentul de Pompieri Câmpul Lung. Două persoane au avut nevoie de îngrijiri medicale, fiind preluate de ambulanțe și transportate la Spitalul Județean de Urgență. În data de 20 septembrie, Detașamentul de Pompieri Câmpul Lung a fost solicitat să intervină la un accident rutier pe raza Comunei Mihăiești. Ne-am deplasat la locul evenimentului cu autospecială, punctul de descarcerare și un echipaj B2, în sprijin un echipaj SMURT de la Detașamentul Mioveni și un echipaj SEAJ din Câmpul Lung. Sosit la locul evenimentului, am constatat că în urma accidentului produs între două autoturisme au rezultat două victime, o victimă de sex feminin și o victimă de sex masculin, care au fost preluate de echipajul de SMURT și transportate la Spitalul de Urgență din Pitești. Se pare că șoferul mașinii care se angajase regulamentar în depășire este Cătălin Bulf, secretar de stat în Ministerul Economiei, acesta legându-se doar cu câteva zgârieturi. În cauză a fost întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă, verificările continuând pentru stabilirea tuturor împrejurărilor în care s-a produs evenimentul.